Aș dori să-ți pot trimite pentru tine, plin de cântec, de lumină și de dor, adevărul frumuseților divine, împletit în bucurii senine, minunat, iubit și veșnic mărțișor. Și aș vrea ca mâna mea să ți-l așeze, nu pe inimă, ci acolo adânc în ea, ca frumoasă și curată să ți-o păstreze, ca în soare luminat să-ți lumineze și să-ți facă fericită viața ta. Că adevărul e podoabă minunată, mai de preț decât oricare talisman, care nu se învechește niciodată și din ce în cei mai binecuvântată și din ce în cei mai scump an de ani. Iar în ziua răspătirii fericite, când vedeam în veșnicia răsărind, ca miile de stele strălucite, străluceau în inimile prea iubite, cerul e minunat împodobind. Printre ele și altă suflet să răsară, minunat și binecuvântat odor, strălucind ca în prima zi de primăvară, pe frumosul sân al cerului comoară, un curat, iubit și veșnic mărțișor. Amin.